Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din Stumble Guys. Astăzi o să vă arăt un tutorial cum să câștigați aproape fiecare meci folosind doar două conturi, contul principal și contul secundar. Dați la party, dați create și după dați pe celălalt la enter room code și scrieți codul 389 îl băgați, iar contul secundar trebuie să fie cu la început câteva trofee și bineînțeles că o să vă dea cu boss și ei, cum mi se întâmplă mie, stau pe loc câteva secunde și eu am un avans ca să mă urc în față. Bine, mie mi-a dat odată, erau cu speciale și astea și n-am putut, dar foarte rar se întâmplă. Dar bine, și acest cont secundar are câteva trofei, nu chiar 0. Iar contul secundar trebuie să-l lăsați să chiar acolo. Iar voi decât vă jucați pe contul principal. Uitați, vedeți? Am avut avantaj. Așa. Bum, aici un double jump. După aici dăm așa un jump normal, un double jump, încă un double jump, încă un jump, încă un double jump și încă un double jump. Și după ați ajuns. Vedeți? Și după puteți să uitați. Eu acum merg pe contul secundar. Puteți să-l calificați ca să stea acolo în caz de vă dă fotbal sau Rocket Rumble, ca ei să fie 7 și noi să fim 8, pentru că el o stea pe loc. Eu acum vedeți personajul care mă joc eu de pe contul secundar. Deci m-am calificat ultimul. Acum să ne dea un fotbal, să vedeți ce e sau un Jungle Rule, sau Lost Temple, sau toate hărțile. Îmi dă block dash. Lavaraș. O super slide. Și aici o să am un avantaj destul de mare. Ați văzut? Bum, bum. Da, să stau fără griji că mai sunt încă 8 ca să se califice. Aici schema de Bercen. Ah! Bă! M-au trecut boții. Bă! Și vouă vi se întâmplă la fel? Piu, piu. Aceste scheme le-am învățat de la Nociv și Oviță. Bum, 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 bum. Bum, bum. Al doilea. Și acum mă joc pe contul așa. Dar nu știu dacă mă mai calific și aici. Că sunt ultimul. Sau pe el, nu mai știu. Așa. N-am avut nicio șansă. Să vedem dacă luăm coroana. Yes! Block dash. Dash. M-am învățat cu bot dash. Mamă, ce era să mă arunc în prima. Acum să mă dau la asta. Opa! Eu nu cam vreau să sparg ziduri de alea, că nu am de ce. De ce să mă risc când pot să joc safe.
Întotdeauna când te riști e bine, dar eu vreau să joc Safi. Așa. Aici așa. Aici așa. Bun. Așa. Bum, așa. Bum, bum. M-am calificat lejer. Easy. Adică cât de ușor să fie ca să nu poată să treacă la acel nivel cu 4 pătrățele. Bine, prima oară când m-am jucat eu Stumble Guys, am crezut că trebuie să mă ofere zile și m-am ferit și am pierdut. Da, bine, acesta nu o să mai dau lupte. Acesta a fost un tutorial foarte scurt. Bine, pentru cei care au 2 telefoane sau 2 tablete, nu știu. Puteți să faceți asta. Eu aproape am făcut 51 de trofee. De fapt, am 51 de trofee. Și numai mie... Opa, revenim la skin-uri. Haideți că mai sunt încă o secundă. Mai este decât o secundă și... ne pică legendar acum. Fiți atenți, doamne, că ne pică legendară. Și ce să fac eu cu ea? Revenim. Gata, a doua. Odată era să îmi pice Stumblestein, dar mi-a picat mireasa. 5 secunde. Bun. Acum... E bine că facem încetul cu încet. Avem 29 sau 28. Why did they lose to the boss again? Aolea, She revenim. is a typical Gata. Ia. Băi. Revenim. Intrați la magazin. Hai. Bunicele. Avem... aici mai trebuie încă 7 Stumble Token și 5 gemuri. Și noul pe să bagă în 3 ore și 5 minute. Cu atât a fost episodul de azi. Ne vedem mâine sau când mai postez. Pa, pa!